o faptă penală pentru administratorul care a făcut această ciziune. Spune-ne puțin ce se va întâmpla cu cei care vor să cesioneze firme cu datorii. Bun, ăsta e un subiect foarte, foarte hot în momentul de față și de actualitate, pentru că în ultimii ani de zile sunt foarte multe cazuri și s-au strâns un prejudiciu la bugetul de stat fenomenal de mare datorită cesionărilor firmelor cu datorii. E o mare problemă pentru mediul de afaceri din cauza concurenței neloiale, pentru că o firmă care nu-și plătește datoriile la stat, clar, are prețurile mai mici și tarifele mai mici și pentru o firmă îi face o concurență unei firme care lucrează corectă, neloială. Nu. Și atunci cine o să cesioneze? Firme cu datorii care nu au declarațiile depuse, au sediu social expirat sau sunt inactive, va reprezenta o faptă penală pentru administratorul care a făcut această cesiune. Și s-a terminat. Mi se pare corect această lege pentru cesiunile cu firmele cu datorii, pentru că este o nebunie acum cu cesiunile firmelor cu datorii, exact cum era acum nu mai știu câți ani, cred că sunt 10, 12, 13 ani cu facturile de la Strehaia. Aceeași problemă a fost cu facturile false, când a fost o nebunie, toată lumea vindeau și nu numai la Strehaia. Strehaia a fost cea mai cunoscută, dar vindeau pe centura Bucureștilor, vindeau facturi gata completate. Și atunci a fost din nou o mare problemă. Așa este acum cesiunea firmelor cu datorii.